Salutare și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal, fraților. Astăzi filmăm, adică astăzi suntem la episodul 2 din cariera cu FCSB din FIFA 23, prima carieră de pe acest canal, și am să vă spun două lucruri, unul destul de nașpa și al doilea mai bun, adică primul e că am avut o problemă cu prima carieră, adică episodul trecut, cariera pe care ați văzut-o a fost alta, deoarece am avut probleme după ce am ieșit din joc cu salvările. Dar acum am remediat problema, am făcut altă carieră și am avut norocul să-mi pice primul meci cu UTA și cu ei am simulat și am făcut același scor ca și în videoclipul anterior, de 1-0 pentru ei, am pierdut. Astăzi vom simula meciul cu Chindia, vom juca cu Faro Constanța și poate vom simula și meciul cu Voluntari și atunci pe episodul viitor să ne rămână să mai jucăm luna august. Între timp am și adus am trecut aici câțiva jucători pe lista de transferuri. Cam aceștia sunt. Eventual nu o să fac niciun transfer deocamdată, pentru că Denis Politic o pleca la Cremoneze. Ok. Nu am să fac niciun transfer deocamdată pentru că vreau să văd cum se mișcă echipa și în plus echipa are destul de mulți jucători foarte buni și nu văd de ce am aduce pe altcineva doar ca să dăm banii așa degeaba. Da, eventual o să facem transferuri în perioada de iarnă. O să vedem. Haideți să facem a doua echipă, să-i băgăm pe Stoica, o să joace Popescu, Niculescu și Radaslavescu și o să joace și Pantea în locul lui Boboc și cam așa. O să dăm un quick sim și batem cu 2-0. Omrani și Olaru dau gol, Cordea roșu. Perfect. Ce înseamnă asta? Că în meciul cu Farul Constanța o să joace Niculescu. Pantea, ofertă de transfer, dar nu-l vindem pe Pantea. Nu-l vindem pe Pantea. Și zic să jucăm meciul cu Faro și să schimbăm aici pe Cordea cu Niculescu și în locul lui Cordea o să intre, cine o să intre, îl băgăm pe, nu știu, pe Musi. Nu cred că putem să schimbăm de aici, dar nu putem să schimbăm de aici. O să trebuiască să ieșim, din păcate mă enervează chestia asta, că nu pot să schimbi jucătorul de pe bancă dacă are roșu. Asta este, așa. Dăm mai departe. Și o să jucăm așa, cu Companiu în față, Coman, Olaru, Miculescu, Waide, Juma, Radunovic, Tam, Daua, Boboc și Târnovan în poartă. El joacă cu Pitu, Luis, Munteanu, Torje, Artean, Nedel cu Băluță, Chichilarie, Popescu, Benzar și Aioani. Deci cei de la Farul Constanța au un mijloc super, super bun. Foarte bun. Foarte, foarte bun. Deci major. Da, sperăm să câștigăm acest meci. Pentru că avem nevoie de puncte. Avem nevoie să acumulăm multe puncte. Și începem prima repriză cu FCSB atacând de la stânga la dreapta prin Coman acum la minge. Radunovic. Un dribbling în fața lui Torje, Waida.
Se întoarce bine acolo, pasează la Olaru, Olaru pentru Radunovic și mai departe cu Waidă, Waidă pentru Companio. Companio încearcă aici cu Coman, capitanul nostru. Și iese bine a Ioani, cred. Da. A ieșit bine a Ioani acolo. Da, să vedem o pasă pentru Waidă. Șut, un blocaj al lui Waidă. Și da, recuperează bine acolo. Miculescu, un dribbling bun. Edjuma, o centrare, dar Benzar este acolo foarte bine. Sare pentru a respinge mingea. Iar acum Pitu încearcă să își ducă echipa în atac. Dar Dawa este bine acolo. Miculescu pentru Olaro. Mai departe cu Miculescu. Dribbling bun. Boboc pentru Miculescu. Miculescu se întoarce pentru Boboc. Și o pasă bună. Apără Ioani. Nu se poate. Ce meci bun făcut de Ioani până acum. Da, o să am și momente în care nu o să vorbesc. O să mă concentrez să nu pierd. Adică să nu iau gol sau să dau gol, chestii din astea. O să vedeți voi când o să vorbesc, o să știți de ce nu vorbesc. Da, cam riscant acolo. Iar Boboc pasează cu Miculescu. E jumătate pentru Dawa. Dawa greșește pasa, dar o dă cu forță și sare unde trebuie. Radunovic. Radunovic încearcă o centrare pentru Miculescu. Edjuma șută. Apăra Ioani. Edjuma apăra Ioani din nou. Nu se poate. Nu se poate. Ioani zeu în acest meci. Companio peste poartă. Avem atât de multe ocazii și nu dăm gol. Și avem foarte multe ocazii bune. Companio ia bine fața lui Băluță. Dar greșește acolo. Miculescu, perfect. Perfect, dă drumul la minge. Companio, șut. Apăra Ioani din nou. Nu se poate. Dați mă cu forță, dați tare, nu știu. N-ați mâncat azi dimineață? O, Coman a încercat frumos acolo. Și s-a zbătut bine Coman. Edjuma, pasă bună la Olaru. Șutul lui Olaru, gol! Gol! Înscrie Olaru în minutul 34 pentru 1-0. Gol senzațional. Gol senzațional. Pua, ce gol senzațional al lui Olaru. Chiar frumos golul. Băluță. Împiedicat de Waidă pentru a începe un transfer, auziți. Un atac. Și Boboc foarte bine acolo. Artean pasă pentru Munteanu. Munteanu pentru Kiki. Kiki, să vedem ce face Kiki. Îl întoarce bine Munteanu. Pitu, șută, apără Târnovanu. Perfect acolo Târnovanu. Bine, Târnovanule. Și acum haide să vedem. Poate porni un atac din pasa lui. Radunovic încearcă acolo să îl pună pe Coman pe contraatac, dar Coman nu pleacă. Iar Olaru este din nou la balon. Acolo bine. Pasă bună lui Waidă.
Companio, șuta lui Companio pe lângă, nu se poate. Deci cred că Companio a avut vreo 5 ocazii meciul ăsta. Nu, dar 3 sigur au avut. Nu cred că au avut 5, dar 3 sigurat au avut și nu știu ce au făcut. Efectiv pe toate le-au ratat. Am avut noroc cu șutul formidabil al lui Wydă. Al lui Olaru, că dacă nu, nu cred că era acest scor. Nedelcu încearcă să-l pună pe Torje pe contraatac și ajunge Torje la această minge. În prima fază am crezut că nu va ajunge, dar Coman intră bine acolo. Coman în fundaș. Dacă nu joacă Dawa, gata, de acum îl punem pe Coman. Niculescu până la Boboc. Boboc. Pasă bună la Miculescu. Miculescu pentru Ejuma. Ejuma încearcă o intrare acolo. O pasă bună la Wydă. Wydă nu se poate. Și ratează Companiu din fața cu poarta liberă. Ratează, nu se poate. Ieși afară, Companiu. Ieși afară, deci atâtea ocazii pentru Companiu și nu a făcut nimic. O să intre Omrani. Uai, ce m-a aprins acum. Uitați acolo, cum să ratezi de acolo? Bine, ce-i drept, a fost cam grea poziția, dar totuși. Dacă băga și el puțin mai mult sprint, a avut 5 șuturi, 5 ocazii a avut Companiu. Și din 5 nu a dat niciun gol. Nu se poate. Radunovic acolo, perfect. Omrani la meciul, nu meciul de debut, că a dat gol în meciul trecut. Olaru, șuta lui Olaru până în brațele lui Ioani. Nu trece mai departe, din păcate. Dawa, o pasă foarte proastă acolo. Și Monteanu îl face bine pe Dawa. Pitu. Dar Dawa este bine acolo în fața lui Artean și este corner. Să vedem ce se va întâmpla. Mingea lui Târnovanu, bun. Târnovanu încearcă acolo. Este Hens. Da, Hens. Perfect. Activa și Hensu. Coman încearcă să treacă de Benzar, dar nu a reușit. Larie. Pentru Nedelcu. Face bine acolo pe Ejuma. Nedelcu. Încearcă o pasă până la Pitu, dar nu reușește. O pasă bună pentru Miculescu, care încearcă un dribbling. Nu reușește pasa. Din păcate Miculescu acolo nu a reușit pasa. Și să vedem ce se întâmplă. Kiki trece atacant. Sau cel puțin în atac și Torje peste poartă. Peste poartă șutul lui Torje. Cu noroc FCSB-ul scapă de gol și la această fază și este din nou Hands. Șut nu se poate. Am crezut că e gol. Ok. Ioani presupun că pasează, Larie degajează. Și Coman încearcă un șut, dar slab șutul, slab. Și facem o schimbare în minutul 80. O să intre Octavian Popescu în locul lui Wydă și o să intre aici în mijloc. Și Rada Slavescu o să intre în locul lui Olaru. Da. O să joace și Rada Slavescu contra fostei sale echipe. Omrani. Foarte bun driblingul. Olaru poate să iasă cu un gol în plus, dar nu apăra Ioani. Apăra Ioani și se produc și schimbările. Miculescu, să vedem cum va centra.
Centrează bine acolo. Coman! Am crezut că e gol. Mă pregăteam să strig gol, dar dă pe lângă. Milimetric. Bine, nu chiar milimetric, dar acolo cred că jumătate de metru mai trebuia și... sau chiar o palmă și intra în poartă. Ei, domn arbitru. Atac destul de rău asupra lui Octavian Popescu, care trimite o pasă pentru Miculescu și înscrie Miculescu gol! Gol și Miculescu arată că este în stare de FCSB. Este că Gigi Becali nu a făcut o greșeală aducându-l aici. Un gol simplu, eficient. Ioani n-am mai avut ce să facă. Și perfect. Dar și pasa lui Octavian Popescu foarte bună. Și cred că așa se va termina acest meci. Cearcă și eu Octavian Popescu un șut de la depărtare, dar nu a reușit nimic. Din păcate. Să vedem, mai avem timp de un șut. Apără Ioani și este gata meciul. Și meciul se termină 2-0 pentru FCSB. Plecăm acasă cu cele 3 puncte. Iar Regele fără niciun punct după acest meci. Bă, mie m-a plăcut meciul, a fost un meci destul de bun. De eficient, pot spune. Am văzut așa cam fiecare ce joacă, bine, în afară de Cordea, care a primit roșu meciul trecut. Minutul 24, cred, habar n-am. Dar asta este. Musi ofertă de împrumut, dar o să vreau să fie fără chestia aia, că poate să și cumpere. Oh, și îi crește între 85 și 94. Petre Cristea o să vină în această echipă, nu mai stăm să ne gândim. Doar că o să-l punem pe lista de launi, de împrumuturi. Ești bun, dar stai să schimbăm numărul până când pleci, până una alta. O să-ți dăm 40 așa. Și add to loan list. Bun. Da, vom simula și meciul cu Musi. Mai primește o ofertă de la Șepși. 2 ani. Nu vreau 2 ani. Nu vreau să-l dau 2 ani pe... Nici Aruz nu o să plece. Mamă, dar cu ce oferte îmi vine? Cu un băiat de 64 și... Nu, în niciun caz. În niciun caz. Până una alta să-l scoatem pe Musi de aici. Să-l băgăm pe Cordea și să-l scoatem pe Miculescu și să joace Cordea meciul viitor. Și Stoica cred că o să joace. În fine, oricum o să facem echipa la momentul potrivit. Și da, mai simulăm și meciul ăsta și după aia o să ne rămână ultimele 3 meciuri. Opa, ofertă pentru Răzvan Ducan de 1.100.000 din Franța. Ce ziceți, să-l vindem sau nu? Oare ar fi un pas bun pentru el sau nu ar fi un pas bun? Scrieți în comentarii dacă doriți să plece sau dacă doriți să rămână.
și vine și ziua meciului. O să băgăm și de data asta rezervele, o să jucăm cu ele. Popescu, bine, Popescu, aia e. Omrani o să joace așa, ori de acolo. Radaslavescu, o să jucăm cu el. O să joace Haruț și Dawa și cam asta e echipa. Să dăm un quick sim, sper să câștigăm. Și câștigăm cu 2-1, intră Companiu, înscrie și Omrani în minutul 16 dă și el gol. Și la voluntari arată Vitilie Damașcan. Foarte, foarte bine. Pe ce loc suntem? Suntem pe locul 2. Craiova are 10 puncte, noi avem 9, iar CFR Cluj 7. După care urmează FC Argeș, Utarad și FCU Craiova 1948. După care Faro Constanța și FC Petrolul. Da, fraților, cam atâta o să fie și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un subscribe, să scrieți și un comentariu dacă v-a plăcut sau nu. Până data viitoare, eu am fost Mateo, toate cele bune, ceau, ceau!